sexul la șerp se determină studiind lungimea cozii. La vârsta asta e destul de greu de spus. Trebuie să ne uităm cât de lungă e coada în raport cu corpul. Și de unde începe coada? Coada începe din regiunea anală, de unde a făcut el pișul pe mine acum. Și trebuie să fie cuprinsă cam de 6 ori pentru a fi femeie în lungimea corpului și de 8 ori pentru a fi mascul. În experiența mea vă spun că ăsta este un băiețel tânăr. În ce? E băiat. De obicei femeile au coada foarte scurtă. Adică, vezi, de aici o să arunc gusta foarte rapid. Facem un triunghi soscel și cam asta ar fi, se spunește. Dar la mascul e mai lung. O poză de familie, te rog. Stai că știu ce familie, sunt doar Rudi. Uite așa, până la... Ia, la toți trei acolo, triada de șerpi. Meduza. Ce mai... Bă, vă stă nu știu.